cred că ăsta e unul dintre cele mai frumoase locuri în care poți ajunge în doar 3 ore și ceva din Suceava. Cam cât faci până la Iași într-o zi aglomerată. Jumătate din lista mea de prieteni și-a pus deja story de aici, iar cealaltă jumătate probabil acum pe drum. Hai și tu. Jos în Milano, ne-am cazat aseară aici și acum mergem la gara. Sincer, nu prea ce face Milano. Am mai fost aici, doar dacă vrei să vezi Duomo sau să-ți faci poze contrapost cu pungi goale de la Gucci în galeria Vittorio Emanuele. Sau poți să-ți faci poze cu autobuze verzi, exact ca în Suceava. Capitala modei și autobuze verzi ca în Suceava. Hai, mergem la Varena să vedem la Cucumă. Înțeles că e a doua gară ca mărime din Italia după Roma, dar cu siguranță cred că e cea mai frumoasă. Deci dacă fumezi țigări de astea care miros a părțuri, poți să iei de aici. Biletele le-am luat deja de pe net, dar dacă nu te descurci poți să le iei de aici. Scrie bileteria mare peste tot ca la proști. Morbegno Binario 5. Ce să zic, un pic mai mare decât gara Burbujeni. Acolo vezi peronul direct de afară. Aici trebuie să tot treci prin tot felul de săli din astea ca să ajungi la tren. Traseul a durat cam o oră. În tren oamenii au început să scoată toți telefoanele. Ne-am dat seama că ne apropiem și acum ne luăm după turmă și ne îndreptăm în zona de interes. Nici duc toți. Așa e din gust aici? Cam așa curge și cu râul Strâmbul la Șcadar la Moara. Deci n-am ajuns bine și Varena mă întâmplă cu peisaje de genul ăsta de Instagram. Deja mă întreb cât o costa arul pe aici. Oricum arată peste ea. Nu, un pet de ciucaș în apă, nu, terase cu mici, grătare, muștar, hamsil. Localitatea e mică, e ușor să te prinzi așa care e schema, e ușor de explorat. Practic mergi continuu pe malul lacului Como, se numește Faleza Îndrăgostiților sau a iubirii, ceva de genul. E și un pic aglomerat, dar mai bine așa decât să fie pustiu.
Sunt mai multe atracții în Varena, una dintre ele e Villa Monastero și alta e Villa Cipresi. La Villa Monastero e închis astăzi, așa că mergem la Cipresi. Cam așa vedeți George Clooney la Cocomo când iese să bea o cafea pe terasă. Acum parcă îl înțeleg de ce și-o lua acasă aici. Cel mai adânc lac din Italia, 400 de metri adâncime. Pentru cine nu are idei cam ce înseamnă 400 de metri, 400 de metri înseamnă cam cât 10 blocuri turn din România, sau mai mult poate. Complexul a fost construit cam de pe vremea când la noi era Ștefan cel Mare în formă. Deci vă dați seama ce aveau ăștia pe aici. Am citit pe net oricum că prin anii 80 locul era în paragină, așa că locuitorii au pus toți bani ca să-l salveze, să se poată bucura și ei de grădinile astea. Aici mai jos e și o poartă unde dacă vrei poți să o ceri de nevastă. Stai și la coadă chiar pentru asta. Mi-a fost refuzată cererea de renoire a căsătoriei, ce să zic, nu a mers combinația, așa că ne îndreptăm către biserica din localitate, Chiesa San Giorgio. Punem o lumânare acolo, poate data viitoare, cine știe. Hai, Doamne ajută! Ar mai fi chestii de văzut dacă veniți pe aici. Cred că Villa Monastero e de fapt mai tare decât Cipresi, sau cel puțin așa pare din poze. Noi n-am avut noroc cu programul, dar oricum nu schimbă mare lucru. Peisajul e tot frumos, de oriunde te-ai uita. Dacă n-ai chef să plătești intrări de loc, vii la terasa asta și te vinde banii aia. Se numește Ristorante Pisteria. Ziua 2. Am ajuns în orașul Como. Explorăm cealaltă latură a lacului. Ieri am fost în Varena. Azi mergem pe apă. Ne întâlnim cu niște prieteni pe care nu o să-i filmez. Nu cred că o să-i filmez. Am luat niște bilete la ferry care ne permit să ne plimbăm toată ziua în diferite localități de-a lungul lacului. Să vedem ce ne așteaptă. Să știți că dacă veniți prin partea asta, e posibil și să plouă mult. Pentru că au fost ceva probleme peste noapte, a plouat mult. Deci nu numai la noi sunt probleme. Presa filmează șoseaua pe aici, dar pe noi nu ne presionează. Suntem obișnuiți cu bălțile, deci mergem să navigăm pe apă ca marinari. Cam despre asta e vorba în Italia. Mai bei o cafea, un prosecco, mai urci câteva sute de trepte, arzi calorii.
Vreau totuși să vă zic că multe din restaurantele care apar pe Google Maps sunt închise. Poate pentru că e octombrie sau extra sezon. Nu știu, eu vă recomand să sunați înainte. Am avut câteva rateuri. Am ajuns și la una dintre cele mai populare stațiuni din zonă. Se numește Cernobiu. Singurul lucru suspect aici e că seamănă numele cu Cernobâl un pic. Diferența e că aici vii vara cu costum de baie, la Cernobâl mergi cu costum de protecție. În rest, top. Cred că e una dintre cele mai instagramabile locații. După o zi pe apă, ne-am întors la Como. Deja sunt întunec afară. Suntem în zona Duomo di Como. Au și ei Duomo. E vorba de o catedrală unde s-a lucrat 350 de ani. Iar piața din fața catedralei e zona zero a orașului. Aici sigur găsești restaurante deschise, magazine, tot ce vrei. Bă, ce să zic, vă recomand să faceți un trip aici. Ar fi păcat să ratați și să nu profitați de zborul direct Suceava-Milano. Nu cred că este un loc mai frumos în care poți ajunge în doar câteva ore de la noi. Deci mai lăsați Lipoveniu și veniți aici. Merită fiecare pas. Hai, ne vedem în următorul clip. Pa!